Bine v-am găsit, scumpii noștri telespectatori! Iată că se apropie de sfârșit capriciosul februarie, care e plin de surprize climaterice. Căci în popor se spune că răutatea lui februarie ar proveni de la faptul că i s-au repartizat mai puține zile față de celelalte luni ale anului. Iar noi nu ne întristăm, ci dimpotrivă ne bucurăm apropierii primăverii luminoase și cântărețe. Prin cântec și dans transmitem cele mai nobile trăiri ale sufletului despre ansamblul folcloric Veselie din satul de la Cău, raionul Grigoriopol, care activează mai bine de 30 de ani. Respirația primăverii a fost simțită în săptămâna curentă în capitală. La niște lecții demonstrative a fost confecționat simbolul acestui anotimp, mărțișorul. Desenele animate transpun copiii într-o lume de basm și magie, dar totul trebuie să fie echilibrat și limitat. Despre efectele pozitive și negative ale cinematografiei de animație. Melodiile populare redau viața moldovenilor. Strămoșii îndrăgostiți de palma de pământ ce o aveau au transmis prin cântec și dans cele mai nobile trăiri ale sufletului. Membrii ansamblului folcloric Veselia din satul de la Cău, raionul Grigoriopol, care activează mai bine de 30 de ani, remarcă: în timpul evoluării, de fiecare dată în inima lor se trezește bucuria și dragostea de baștină, tradiții și obiceiuri. Membrii colectivului au demonstrat nu o singură dată că țin la cânticul popular cu toată inima. Interpretând folclorul moldovenesc, artiștii se simt cu adevărat fericiți, își aduc aminte de neamurile dragi, de tot ce e frumos în tradițiile poporului moldovenesc. Îmi place folclorul moldovenesc, îmi plac cânticile, dansurile. Să nu se uite, multe s-au uitat de ce au fost și în trecut, și de aceea trebuie ca neamul nostru să nu se piardă, să rămână într-adevăr, suntem moldoveni și să ne bucurăm de aceasta. În repertoriul ansamblului sunt incluse mai bine de 50 de cântece vechi, interpretate într-un stil specific localității. Măi bădiță cu musteți, La fântână părăsită, Foaie verde de pe lan, Dragă mie în sat la joc, Bună vreme, Nistrule, Lungă-i drumul Codrului. Sunt doar câteva din piesele care se bucură de o mare popularitate la spectatori. Multe cântece, da, care în trecut bătrânii le interpretau, noi acum ne stăruim ca să le transmitem tot mai departe și mai departe, după noi să vină alții, despre sat, despre Nistru, despre viața, despre tot ce trebuie unui om. Folosim creații din folclorul copiilor și chiar și cântece folclore și de ce nu și de dragoste și tot ce cântăși maturi, fiindcă trebuie să păstreze. Noi poate și să plecăm, rămân generația tânără care trebuie să ducă mai departe tot ceea ce e frumos. Ștefan Gazu, conducătorul artistic al colectivului Veselia, împreună cu amatorii de cântec popular, au cutreierat satul de baștină în căutarea perlelor folclorice. La ziua satului, la nunci cu mătrii, au descoperit multe cântece, dansuri vechi, pe care le învață cu plăcere și le aduc în fața spectatorilor nu numai din satul natal, dar și din întreaga republică. E frumos și e vesel și dispoziția îți ridică și mai scurt și viața să fie trăit pe lume și vrei să fie bine și frumos și pace în lume, tot ce soare, tot ce trebuie pentru un om, pentru o viață omenească. Îmi plăcea cânticul de mic copil și când mi-au propus fetele să viu la colectivul Veselia, parcă aveam o puțină frică, dar am încercat și mi-a plăcut. Și sper și mai departe să cunosc toate cânticele care le cântăm la colectivul nostru și îmi place colectivul că suntem din mai multe vârste și asta ne unește. Diferite putem afla una de la alta, ne învățăm de la femeile care sunt mai în vârstă ca noi. Și sper și mai departe să fiu mai în colectivul Veselia. Tatiana Bovari adună în jurul său oameni cu adevărat entuziasmați de lucrul pe care îl fac, care nu-și pot închipui viața fără de cânticul popular. Vârsta participanților este diferită. Se schimbă generațiile, însă rămân aceleași tradițiile colectivului. Iar publicul îi întâlnește foarte cald,
cu aplauze furtunoase. La diferite sărbători sunt diferite tradiții și toate tradițiile le luăm de la bătrâni care cunosc încă și vrem să transmitem la copiii mai mici să știe, să cunoască și ei tradițiile care le petrec la noi în sat. Și cântecele care le cântăm la fiecare sărbătoare sunt diferite. E îmbucurător faptul că la sate mai există asemenea oameni care nu rămân indiferenți față de patrimoniul nostru cultural, anume ei păstrează acele dateni, care ne unesc ca națiune. E de menționat că muzicanții fac parte din orchestra Doina Nistrului și sunt absolvenții Institutului de Arte din Chișinău și ai Colegiului Superior de Muzică din Tiraspol. Întreg colectivul cu plăcere se încadrează în acțiunile, festivalurile, concursurile inițiate și organizate de către Uniunea Moldovenilor. Noi ne aflăm la o datorie, datoria noastră de a păstra folclorul, de a păstra graiul, de a păstra limba. Noi ne aflăm ca cei soldați care suntem la straja acestui minunat folclor, care se numește folclorul moldovenesc. În afară de asta, altoim dragostea față de folclor copiilor, fiindcă chiar dacă la orice concurs nu ne aflăm, noi luăm cu noi grupul mic de copii, grupul folcloric, unde prezentăm în scenă diferite obiceiuri, tradiții. În anul trecut, în cadrul festivalului Concurs Republican dedicat sărbătorilor de iarnă, Izvorul Tradițiilor, ansamblul folcloric Veselia din satul de Lacău a ocupat primul loc, demonstrând cele mai originale obiceiuri și dateni de Crăciun și Anul Nou stil vechi. Zile numărate ne despart de primăvară. Respirația ei a fost simțită la Colegiul Tehnic de Ingineri Gagarin din orașul Tiraspol. Aici, la o lecție de limbă și literatură moldovenească, au confecționat simbolul acestui anotimp, mărțișorul. Galina Gurski, profesoară de limbă și literatură moldovenească, împreună cu discipulii Colegiului Tehnic de Ingineri Yuriy Gagarin din Tiraspol, au început deja a se pregăti de sosirea primăverii. Mărțișor, de grabă vine pe pământul nostru, vine cu simbolul, cu floarea pământului, floarea cerului, floarea primăverii. Cum să nu știe discipolii noștri a confecționa mărțișor? În anii precedenți au fost confecționate mărțișoare din aluat sărat, plastilină din stofă. Acum tinerii i-au dat frâu liber fanteziei, folosind alte texturi, elemente decorative. Mărțișoarele s-au primit diferite și foarte originale. Mărțișorul meu se numește Clasic. Acest mărțișor l-am făcut cu sora mea, Maia. Se numește Clopoțel. Mărțișorul meu se numește Crizantem. L-am făcut cu mama și cu tata. Trei ore la rând. Acest mărțișor eu am făcut personal. Se numește Cubic Rubic. Acest mărțișor se numește Tubușoare. L-am confecționat cu răbdare împreună cu părinții. Floare de primăvară. Al meu se numește Punguță. Romăniță. Întotdeauna cineva ne ajută ca să confecționăm aceste fire albe și roșii și să înțelegem importanța lor. Pentru că noi știm că alb este puritate, puritate sufletească în primul rând, iar roșu este culoarea sângelui, energia noastră. Și de ce această energie și puritate să nu intre și în suflet discipolilor mei. Se spune că mărțișoarele aduc noroc și sănătate. Cine poartă la piept acest simbol al primăverii pe parcursul lunii martie va fi mângâiat de soare. Discipolii Colegiului Tehnic deja sunt gata să participe la Vernisajul 2016, organizat de către Uniunea Moldovenilor, care va fi desfășurat la 1 martie, în scuarul de volan din orașul Tiraspol. Aici studenții își vor prezenta mărțișoarele sale. Martie, mărțișor, soare îți adun. Martie, mărțișor, îți dorim drum bun. Martie, mărțișor, prin live
vezi câmpi. Mație, mărțișor! Și pe la copii! Mă bucur astăzi că studenții mei de la Colegiul Tehnic au venit cu mărțișoare de diferite tip. Unde au găsit acest model, îi întreb de fiecare dată, pentru că mă uimesc în fiecare an, deoarece e o tradiție de acum în fiecare an să confecționăm aceste mărțișoare, îi întreb și mă uimesc că sunt o fantezie de a copiilor, o fantezie de a părinților copiilor, fiindcă le confecționează împreună și mă bucur că le au la inimă. A fost o lecție minunată care le-a ajutat studenților să afle multe lucruri interesante, tradițiile poporului moldovenesc, diverse legende ale mărțișorului. Sper că participarea lor în acest proces îi va face mai mari inimoși, mai buni la suflet. Îi vor deschide în fața tradițiilor și obiceiurilor moldoveniști și nu numai a mărțișorului. Sper că împreună cu acești studenți să participăm la toate acțiunile care se înfăptuiesc la noi în Republică, dedicate tradițiilor. Mărțișorul este sărbătoarea sufletului larg deschis, a fericirii, sănătății, victoriei, binelui asupra răului. De aceea către ea, studenții Colegiului Tehnic se pregătesc destul de minuțios. Simbolul venirii primăverii a apărut în această săptămână și la Școala de Pictură Alexandru Foinițchi din Capitală. Aici, în cadrul unui masterclass, discipulii instituției împreună cu colegii de la Școala de Arte Serghei Rahmaninov au creat compoziții având la bază tematica mărțișorului. Fiecare copil a depus suflet și măiestrie în lucrare. Ce semnifică culorile alb și roșu și cui vor fi dăruite felicitările handmade în materialul ce urmează? La Școala de Pictură din Capitală a avut loc un atelier de confecționare a mărțișoarelor. Acest simbol va fi purtat pe parcursul întregii luni martie, drept semn al renașterii. Împreună cu mărțișorul se oferă adesea flori de primăvară, cea mai reprezentativă fiind ghiocelul. Cu legenda mărțișorului a început activitatea, după care pe masa de lucru a copiilor a apărut hârtia, cleiul și detaliile necesare pentru crearea unei compoziții minunate. La tema mărțișorului, prima dată facem un masterclass. Anterior am efectuat activități similare la alte sărbători. Dorim să trezim interesul copiilor, ce ține de tradiții. Am pregătit unele detalii, însă multe lucruri copiii le vor face de sine stătător. Eu doar îi voi ghida, la sfârșit îi așteaptă o surpriză. Cu pași mici se creează capodopera. Pentru început se meșteresc frunzele care vor fi la baza felicitării, iar pe ele vor fi lipite cu acuratețe butoanele a trei flori și doar după aceasta se fixează minunatul mărțișor. Noi facem activități des în privință cu studierea tradițiilor pământului nostru, meleagului nostru natal. Este o tradiție foarte frumoasă de a sărbători 10 zile, începutul lunii martie, începutul primăverii, cu sărbătoare mărțișor. Sunt multe legende, folosind ziua de azi, noi vedem că sunt tare multe feluri de a dezvolta, de a face acest mărțișor să fie cât mai bogat, cât mai interesant. Iată, astăzi elevii fac și quilling, și aplicații, și studiază diferite tehnologii și totodată fac așa o sărbătoare și pentru suflet. Mitul despre această sărbătoare spune că primăvara a ieșit la marginea pădurii și a observat cum într-o poiană răsărea un ghiocel. Ea l-a ajutat, dând într-o parte zăpada și ramurile spinoase. Iarna s-a înfuriat, a chemat vântul să distrugă floarea. Primăvara a acoperit cu mâinile ei floarea, dar sărănit la un deget s-a prelins o picătură de sânge și ghiocelul a reînviat. În acest fel, primăvara a învins iarna, iar culorile mărțișorului simbolizează sângele ei roșu pe zăpada albă. Mărțișorul este purtat întreaga lună martie, după care este agățat pe ramurile unui pom fructifer. Se crede că el va aduce belșug în casele oamenilor. Dacă cineva își pune o dorință în timp ce atârnă mărțișorul pe pom, aceasta se va împlini numai decât. Eu cred că culoarea roșie semnifică curajul, iar albul înseamnă prietenie. Compoziția creată de mine o voi dărui frățiorului meu mai mic. Я хочу ее подарить. Я о войдаруи буникой и бунелулуй.
La sfârșitul activității a fost prezentată și surpriza mult așteptată, un mărțișor deosebit, ușor în executare. Și acest mărțișor făcut cu propriile mânuțe, copiii îl vor lua cu ei. Primăvara este în drum spre noi, timpul șoptește, soarele zâmbește, iar păsărelele ciripesc. Cu siguranță este cea mai plăcută perioadă a anului, iar mărțișorul cu razele alb-roșu va bucura atât copiii cât și maturii. Desenele animate transpun copilașii într-o lume de basm și magie, dar totul trebuie să fie echilibrat și limitat. Pediatrii le recomandă micuților după 3 ani vizionarea unui desen animat de nu mai mult de 30 de minute. Despre efectele pozitive și negative ale cinematografiei de animație, în reportajul Svetlanei Bargan. Desenele animate reprezintă una din cele mai îndrăgite forme de divertisment pentru copii. În prezent există o multitudine de canale TV ce emit 24 din 24 de ore diferite cine-animație pentru copii. Generațiile anterioare, marea parte a timpului o petreceau la aer liber, jucându-se cu semenii. În prezent copiii optează pentru vizionarea desenelor animate preferate, rămânând inactivi în fața televizorului ore întregi. Deseori, după vizionarea desenelor animate, copilul devine brusc foarte activ. Acest lucru este explicat de psiholog drept eliminarea energiei acumulate în timpul privirii filmului animat. Mama jarit cotlete, papa smotrit gazetu, zamechatelni rebenok, nikomu ne meshayet. Mama prepară pârjoale, tatăl citește ziarul, totul e perfect. Copilul pe nimeni nu deranjează. Desigur că atunci când la ecran este ceva interesant, micuțul poate să stea mult timp în fața televizorului. Iar atunci când deja este plictisit sau afinisat materialul video, energia acumulată iese la suprafață. El fuge, sare, acest lucru însă o deranjează pe mamă. Cantitatea și calitatea și în această direcție sunt foarte importante. Atât părinții cât și educatorii trebuie să fie atenți nu doar la timp, dar și la ce desen animat este vizionat, care este conținutul, dacă este potrivit copilului nostru, ce ține de vârstă și psihologie. Noi, desigur, folosim desene animate în grădiniță. Prin animație, copilul înțelege deosebirea dintre rău și bine, adevăr și minciună. Este mai ușor cu ajutorul lor de a percepe lumea, unele valori. Cine-animația se folosește în viața grădiniței noastre de copii? În activitatea de sine stătătoare se include desenul animat pentru 10-15 minute. La momentul actual, micuții aleg în special desene animate moderne, căci sunt mai colorate și mai captivante, după părerea lor. Tom and Jerry. Ișu mi-e dragă Mickey Mouse. Mai iubim mucchi, roboti, gonki. Там медвежи. Ișu. Kitty. Египтус, Спиш, чудо-машинки и все. Мультик в жизни ребенка является проводником во взрослую жизнь. Десенул анимат есть ли каун гид в яца матура. Копии или визионяза ку плечере. Дар паринцелор ли дифичил са фака у алегере коректе. Десигур ка тотул депинде де вырста копилулуй. Дупа триянь ей дежа интеллект сценарию ул десенул анимат. Пына ла триянь копии привеск дуар илустраря сау перчеп сонуризаря. Дистанца дела телевизор требуе са фие ундева де 2 метри, пентру а ну инфлуенца негатив ведеря. Un detaliu important care nu trebuie neglijat este prezența unui părinte atunci când copilul se află în fața televizorului. Doar atunci pot fi omise episoadele agresive și pot fi explicate faptele prietenilor imaginari. După fiecare vizionare la grădiniță, de exemplu, psihologul face o discuție despre desenul animat, care sunt eroii, care sunt ideile principale și concluzia finală. Рекомендую, конечно же, деток приучать к тем старым мультикам, которые были раньше. Рекоманд pentru copii acele desene animate care au fost filmate în timpul sovietic. Actualmente există o întreagă diversitate de filme în desene animate moderne, însă conțin un caracter un pic mai agresiv. Sunt demonstrați monștri, ceea ce nu contribuie benefic asupra psihicului copilului. У детей есть такой еще механизм, он чрезвычайно развит, как идентификация. Copiii au capacitatea de a se identifica. Acest mecanism este foarte dezvoltat. Copilul vizionând desenul animat se asociază cu acest erou, emoțiile, calitățile, faptele. Și desigur, dacă dorim ca odraslele noastre să posede calități pozitive, atunci eroul principal trebuie să fie cenzurat. Noi trebuie clar să înțelegem să privească acest desen animat sau nu. De asemenea, poate fi folosit desenul animat în alte scopuri educaționale. Copiii, după ce au vizionat povestea, au ilustrat obiectul care l-au reținut. Și o importanță majoră o are mărimea desenului sau culorile alese. Aceste detalii vorbesc despre starea și personalitatea micuțului.
Unele desene animate contemporane de asemenea contribuie la dezvoltarea copiilor din punct de vedere pozitiv, creează emoții și calități bune. Desigur că punem accent pe cine animația sovietică, Ciburașca și Crocodilul Ghena, Cenușăreasa, Stai că ți-arăt eu. Vizionarea diverselor programe TV cu moderație poate fi un lucru bun. Preșcolarii pot asimila alfabetul cu o mai mare ușurință. Școlarii pot afla mai multe informații despre geografie, istorie sau artă, iar părinții vor ține pasul cu evenimentele curente. Cam atât pentru ediția noastră. Țineți minte maxima zilei de astăzi. Pierderea capacității de a-ți făuri visuri e ireversibilă, iar cât încă le avem, se vor ține singure după noi pentru când va fi timp și loc. Visul are nevoie de lesă. Visați, iubiți și aveți grijă de dumneavoastră. Ne revedem deja la primăvară. Eu, Elena Baiș, vă spun până la noi întâlniri.